Hai, salutare prieteni și bine ați venit la un nou clip de-al meu. Și în clipul de azi vom vorbi de o nouă jucărie de-a mea. Practic sunt la prim contact și prima mea impresie despre așa ceva. Eu până acum nu am testat în afară de, să zic așa, din tabăra Android. N-am testat în afară de Samsung. Mai de mult mă mai jucam și cu dispozitive Huawei când aveau serviciile Google, cu telefoane de la Sony și, bineînțeles, fiind posesor sau fost posesor de iPhone-uri, la care duc lupte seculare pentru a achiziționa unul, din cauza că nu au stocuri. Practic ăștia lansează, dar mai multe întărâte, pentru că nu au stocuri. Dar am zis așa, că vreau să testez și altceva din tabăra Android. Mă gândeam la un OnePlus, mă gândeam la modelul ăsta nou, OnePlus Open. Sincer, mi-ar fi plăcut să fi fost Honor V2 disponibil în Europa. Cred că era telefonul meu perfect. Dar zic totuși, hai să-i dau o șansă și unui Google Pixel. Aud că și camerele lor fac drag, deși eu m-am ferit foarte mult de aceste dispozitive din cauza că știm problema cu operatorii noștri din țară, neoferind serviciile de voce Wi-Fi sau voce 4G și chiar 5G. Asta a fost un minus destul de mare pentru mine și, bineînțeles, procesorul mai slab ca și la competiție, adică mai mult pe partea grafică, unde aud că mereu au probleme cu supraîncălzirea la gaming. Bineînțeles, eu nu sunt cu gamingul, așa că eu nu sunt atât de afectat. Avem aici o cutie minimalistă la Google Pixel 8 Pro. Bineînțeles că l-am desfăcut, că vă dați seama, l-am luat de la EasyBooks, l-am scos și nu mai aveam răbdare. L-am cumpărat, dacă vă interesează, deși da, trebuie să fac reclamă, de la EMAG, prin Voda Mobile, la care am rămas plăcut impresionat de băieții de la Voda Mobile, căci mi-au trimis și un încărcător. Frumos din partea lor, eu zic. Frumos. Ceea ce trebuia să-l achiziționez separat. Interesant. Eu am luat versiunea de 128 de GB mai mult de test, căci dacă o să-mi placă, cu siguranță o să fac retur și o să-mi iau o versiune cu 256 sau chiar 512. Bineînțeles că nu o să stau eu la încărcat cu încărcătorul ăla, pentru că am încărcător de la Samsung de 45W, așa că eu la încărcătoare chiar nu fac azi de necaz, pentru că toată lumea zice, domnule, mai nu aveam încărcător la pachet. Hai mă, lăsați-mă că nu sunt nici scumpe. Cum dați atâția bani pe un telefon, luați-vă naibii și un încărcător. Aia e, voi nu vedeți că ăștia fac cutiile cât de mici, ca în containerul lor în care transportă să încapă cât de multe. Dacă ar mai fi pus un încărcător la pachet, ar fi fost cutia mult mai groasă și n-ar fi încăput atâtea. 1, 2, trebuie să mai scoate și bani din accesorii. Da? Bun. Cam atât cu vorba. O cutie foarte minimalistă, sincer. Foarte minimalistă. Aici este telefonul. Eu l-am luat pe acest albastru, care arată
din punctul meu de vedere, foarte bine. În cutie avem cablu USB de tip C și avem un adaptor OTG pentru transfer de date de pe modele mai vechi. Îmi amintesc în trecut când Samsung oferea astfel de adaptoare. Și dacă nu mă înșel, de pe seria lui S20, Note 20 le-a eliminat Samsung. Deși e mai mișto ăsta față de ce ne oferea Samsung în trecut. Opa! Na, s-a dus. Las că le iau după. Una bucată telefonul. La drept vorbind, ca prin contact cu acest device, nu mă dă pe spate acesta, adică aranjamentul camerei. Pe mulți aud că domnule Eva e cel mai mișto. Nu chiar. Eu când îl țin așa în mână simt. Nu știu, nu-mi place ca și feeling. Nu-mi place. Îmi amintește de S10 Plus. Că și de acolo cu siguranță s-au inspirat cei de la Google când au adoptat acest setup de camere. În specificațiile camerelor, cred că nu are rost să mai intru. Știți că avem o cameră de 50 de megapixel, un ultrawide de 48. În față avem o cameră de 10,5 megapixel. O să-mi ia ceva să mă obișnuiesc cu aceste butoane, pentru că la Samsung știți că avem butonul Power jos și cel de volum sus. Și domnule că e foarte fluid. Și ce să zic cu acest Tensor G3? Eu mai mult l-am cumpărat pentru, ca să zic așa, inteligența artificială. Pentru că, din ce văd eu, cam ăsta ar fi viitorul. Și da, nu este un gimmick, cum afirmă unii mari meseriași, între ghilimele, din mediul online, că, domnule, captura 8K pe care o are Samsung și AI-ul pe care a dus Google sunt niște gimmick-uri. Băi, feciori, eu ți-am zice ceva, dacă ție Apple ți-ar fi adus aceste funcții de AI și 8K, ți-ar și fi căzut chiloții instant de pe tine jos. Așa cum ai zis tu că ți-au adus acele focale virtuale și ai orgasme peste orgasme. I-ai fi făcut ode lui iPhone 15 Pro Max dacă ți-ar fi adus AI și captură 8K. Așa că mai lăsați-mă cu chestiile astea. Deci trebuie să înțelegeți că ăsta va fi viitorul. De aceea am preferat și eu să mă joc cu acest Tensor G3 al celor de la Google, să văd ce oferă. Sunt posesor de Galaxy S23 Ultra, dar vine iarna și zic și eu să îmi înlocuiesc jucăria. Măi, ca feeling, nu pot să spun așa că această ramă îmi place. E doar ok, e o ramă de aluminiu. Feeling-ul lui de pe spate îmi place, se simte frumos. Nu pot să spun că se simte mai frumos decât la Samsung sau chiar de la Apple. În schimb, telefonul stă ok în mână, n-am nicio problemă cu el, nu stă mai bine decât un iPhone Pro Max sau decât S23 Ultra. Cel mai mișto în mână stăteau seria S20 Ultra și S21 Ultra în mână sau S23 Plus, îmi place cum stă în mână. Sincer, la diagonala aceasta de 6,7 nu mă dă pe spate la cum stă în mână. Bine, eu vă zic așa acum ca prin contact, să ne înțelegem, deci nu am încă o părere finală. Azi am scos telefonul de la EasyBox și vă dați seama că nu am apucat să-l testez.
O să mă joc oricum în zilele următoare cu camera foto, pentru că asta mă interesează, căci eu cu camera de la S23 Ultra nu mă împac de nicio culoare. Și asta ori din cauza softului de procesare, ori din cauza procesorului Qualcomm, pentru că cu S22 Ultra nu aveam așa mari probleme cum am cu camera asta. Și înainte de a-mi sări toți fanii Galaxy în cap că băi, că să vezi, că cu tare, bă, poate fi un caz mai izolat, da? Dar mie camera foto de pe S23 Ultra nu îmi place. Singurul upgrade care s-a făcut cu comparativ cu S22 Ultra este pe partea video, atât. În rest, foto, cel puțin nu este pentru mine. O fi pentru voi, dar pentru mine este o glumă procesarea celor de la Samsung. Degeaba ai un setup de camere versatile, dar dacă tu nu știi să implementezi un soft cum trebuie. Încă ceva Samsung, dar de fapt nu cred că ar fi cazul să vă mai menționez, ar mai fi pe partea de accesibilitate că v-a mai tot atras atenția cu niște chestii, dar în fine voi apela la cel de la Google, poate. Mai așa stă telefonul bine în mână, îmi place, se mișcă fluid, într-adevăr îl simt așa golaș la funcții comparativ cu Samsung, cu One UI. Dar hei, toată lumea zice că este o interfață minimalistă, stock Google, cea mai tare, cea mai așa, cea mai aerisită. Nu știu ce să zic. Pe mine nu m-a deranjat că aveam și bloatware și nu știu ce, adică chiar n-aveam într-atât de mult să zic, bă, am atâtea aplicații care nu trebuiesc. Nu. Pentru că toată lumea se lega de Samsung că, mamă, cât bloatware aduce. Băieți, ce să vă zic, oricum un Spotify, tot vi l-ați instalat, un Netflix, tot vi l-ați instalat indiferent dacă le-ați avut sau nu și așa mai departe. Așa că nu mai ziceți că ăsta, mamă, câte bloatware ajunge. Dar haideți să vorbim despre Google Pixel 8 Pro pentru că el este vedeta. Oricum trebuie să mai fac niște setări, nu-mi place că se pornește ecranul. Bine, chestiile astea și la Samsung când scoteam din cutiile și dezactivam, dar urmează și la Google. În mână cum stă, așa și așa, eu nu-l simt atât de premium cum simțeam telefoanele, să zic așa, iPhone cu acel oțel inoxidabil. O, da, la 15 Pro și Pro Max nu mai îmi place. Ce mi-e aluminiu, ce mi-e acel titan, sincer, nu mai îmi place. La iPhone îmi plăcea cel mai mult pentru că avea acel oțel, îl lăsai pe noptieră sau pe masă, îl luai telefonul rece în mână, îți dădea așa o senzație de calitate premium, ceea ce acum, din păcate, nu mai oferă. Aș putea spune ieftinache. Eu întotdeauna mă uit și la îmbinări, cum se simt. Nu mă impresionează așa îmbinările cum le-au făcut. De cel mai mișto îmbinări le face Apple și chiar Samsung. Și chiar și Huawei. De la Google nu mă impresionează. Bine, așa a fost el proiectat de inginer, nu eu. Asta e o chestie pur personală de-a mea, nu trebuie să o luați ca minus. Sunt curios dacă mă pot obișnui cu această interfață. Ia să vedem dacă fac două tapuri. Da. Deschide camera foto. Sunt curios dacă am un magazin de teme, cum aveam pe Samsung, deși sunt conștient că nu o să am aceleași funcții. Versiunea mea e de 128 de GB pentru că l-am luat mai mult de test. Dacă îmi place și mă hotărăsc, comand versiune mai mare. Dar zic iau asta de 128 de GB ca să nu complic situația, zic bă nu-mi place, nu cu tare. Îi dau totuși o șansă, deși
nu știu dacă m-aș vedea, sincer. Acum, oricum am prea mulți ani de Samsung și de iPhone, oricât de interesant ar fi camera și întregul setup. Nu știu, o să văd dacă o să-mi placă procesarea așa cum îmi place de la celor de la Apple. Pentru că mie, momentan, cel mai mult procesarea de imagine îmi place de la Apple. Dacă o să-mi placă Google, atunci o să-mi iau unul de 256 sau chiar 512 dacă o să găsesc, deși nu le prea găsești. În țară la noi le găsești, dar foarte scumpe, o să-l comand din afară, o să rămân. Dar așa, încă nu zic nimic. Sunt curios ce știe AI-ul, pentru că în prezentarea lui foarte mult AI, așa. E mișto partea de videoeditare cu AI, pentru că poți să ștergi anumite sunete din videoclipuri, mi se pare mișto. Acum, pe partea foto, că poți să ștergi șiretul dintr-un cadru, nu mi se pare ceva wow, pentru că Samsung are de mulți ani de zile treaba asta, dar nimeni n-a observat-o, știi? Numai când a apărut un Pixel, nu mai știu pe care, model de Pixel 6 sau 7, pe care a apărut funcția asta, curios, că Samsung o are de mai mulți ani. Sunt curios cu acea procesare video pe serverele lor, cum iese conținutul final. Chiar sunt curios. Practic, v-am mai zis, AI-ul și funcțiile de la Google m-au făcut să-i dau o șansă acestui device de a-l testa. Și nu văd de ce n-ar fi printre primele 3 telefoane sau chiar pe primul loc. Depinde. Eu îl văd așa un device destul de competitor. Păcat că nu se vinde oficial în România. Deci le prin intermediul unor magazine la niște prețuri mult mai mari. Ceea ce nu merită, dar na, asta este. Mi-ar fi plăcut să se vândă oficial în România, să-l comanzi din Google Store. Frumos, așa cum comandăm alte dispozitive Android. Pare așa a fi fluid. Eu am o chestie așa, dacă telefonul mișcă fluid, îmi place. De exemplu, la Samsung cu One UI 6 am multe bug-uri și multe înfrânări. Bine, nu din cauza telefonului, ci din cauza softului. Deci One UI 6 de pe Samsung Mi 1 chiar nu-mi place. Poate că și asta m-a făcut să încerc ceva nou. Îmi place culoarea, sincer, chiar îmi place culoarea asta de albăstrui așa. Să vedem, trebuie să-i comand o husă, trebuie să verific mai întâi dacă am volte pe Orange, că acum am Vodafone, dar oricum o să treacă Orange pe el. O să pun camera la treabă, mai ales cea foto mă interesează, că acum cea video știu că e bună și cam toate telefoanele filmează bine, deși n-am captură 8K, dar nu mă interesează. Partea foto, pentru că cu asta ne jucăm toată ziua. Din ce am văzut pe net și la Pixel 7 chiar avea niște rezultate halucinante, deci dacă ești axat mult cu rețelele sociale, cu telefonul acesta, chiar faci treabă. Acum, ce nu știu eu și poate voi care ați mai avut pixeluri, am o întrebare la voi. De exemplu, dacă încarc pe rețelele sociale, gen Instagram, Facebook, fotografii sau videoclipuri, tot așa se comprimă așa de mult ca la restul de Androide? Știți că pe iPhone nu se comprimă chiar atât de mult, se comprimă și acolo, dar undeva la 75, poate 80% ai calitatea cea din telefon. Eu auzeam că numai iPhone și Google Pixel. Acum, voi care ați avut pixeluri sau care aveți pixeluri din anii trecuți, chiar vă rog să mă răspundeți în rubrica de comentarii dacă
dacă e adevărată chestia sau numai la iPhone se aplică așa ceva, nu și la Google Pixel, adică la purul Android. Ce să mai zic așa despre acest device ca prin contact? Nu că nu le-ați ști voi specificațiile. Avem Wi-Fi 7. Da, Apple. Wi-Fi 7. Știi ce înseamnă? Nu știi. Frecvență de... Ia să vedem. 320 de MHz. Da. Avem și Wi-Fi 6E cu 160 de MHz care pe generațiile anterioare de iPhone-uri a lipsit cu desăvârșire. O să-mi pun o aplicație de testare. Sunt curios cum se aude în convorbirile telefonice. Chiar sunt curios cât de tare se aude. Am înțeles că are un ecran foarte luminos, ajunge până la 2400 de niți, deși l-am comparat cu S23 Ultra așa în casă, știți, fără luminositate automată, dar ce să vezi mi se pare mai luminos S23 Ultra. S-ar putea în soare acolo să se vadă diferența, căci S23 Ultra are 1750 iar ăsta merge până în 2400. Nu este cel mai luminos ecran pentru că sunt telefoane și cu 2800, cele de la Xiaomi. Și dacă nu mă înșel și dacă mă înșel mă corectați voi, cred că OnePlus Open ajunge la 2800. Am înțeles că Samsung la anul viitor va adopta și un 2500 de niți. Foarte bine. Bluetooth 5.3. Toate tipurile de navigare, de la GPS, GLONASS, Galileo și așa mai departe. Avem la pachet rezistență la apă, praf, USB 3.2. Ce să mai zicem așa de el? Dual SIM, eSIM. Acum mă interesează dacă și avem serviciile de VoiceOver, LTE și voce Wi-Fi. Asta mă interesează mai mult decât 5G-ul, deși și ăla este important, dar la. Avem un senzor de luat temperatura. Nu știu dacă funcționează pe oameni. Din ce am văzut într-un unboxing la cei de la Mobilissimo, parcă luase temperatura. Mi se pare așa o chestie mișto. Cred că am luat-o de la Samsung, de la ceasurile de la Samsung, de la Smartwatch 6. Numai că aici e mai simplu să faci cu telefonul. Nu știu, ecranul nu cred că este 2K, are o rezoluție așa tipică ca la Apple. HDR10 Plus, cred că are suport. Nu știu dacă are Dolby Vision, dacă are, vă rog să-mi spuneți. Dolby Atmos. Bineînțeles, codecurile mele LDAC cu siguranță le am. Pentru că asta e marea mea problemă cu dispozitivele Apple. Așa. Nu știu autonomia cât ține. De câte știu are o baterie destul de mare de 5050 de mAh, deci chiar mai mare decât la Samsung S23 Ultra. Chiar sunt curios care are mai bună autonomie, sincer. Că asta e un panou de 6,7 LTPO și Samsung are 6,8. Deci chiar sunt curios de treaba aceasta. Unde mai aprinde, mă? Când fac așa cu el și... nu tot timpul. Acum. Mai stă ok în mână. Deci pe mine nu mă deranjează la deget setup-ul ăsta de camere. Mulți îl iau așa că... Ia uite. Nu bălângăne. Cum să nu bălângăne? Ia uite. Cum nu bălângăne? Multă lume zicea că nu bălângăne. Uite că bălângăne. Gorilla Victus, ca și protecție,
cred că cu siguranță 2. Da? Și cam asta ar fi de zis. Deci eu sunt la prim contact cu acest dispozitiv. Nu dați cu parul pe mine că nu v-am menționat nu știu ce sau nu știu cum, pentru că nu l-am testat, nu pot să-mi fac încă o părere despre el, așa că prin contact e doar ok, atât. Altceva n-am ce să vă zic. Sper să mă obișnuiesc mai întâi cu sistemul lor de operare, care mulți îl laudă, dar eu nu știu sincer, deci la prin contact sincer mie nu-mi place, cred că mai degrabă aș alege iPhone. Mai degrabă aș alege iPhone, nu știu. Dar poate mă înșel și îmi face vreo surpriză Google. Hai, vedem. Rămâne de văzut. Cam asta ar fi de zis, prieteni, în acest clip. Eu vă doresc toate cele bune și ne mai vedem cu siguranță sau ne mai auzim la un următor clip. Hai! Baftă vouă și toate cele bune!